Deci facem acum al doilea episod din Profesioniștii Crimei la Iași. Am arătat, deci, practic, cine a trăit în perioada comunistă și aduce aminte, salariile în Moldova, deci în Iași, erau mai mici, cam cu 20, 30, 40%. 40% decât în alte părți. Se spunea că Moldova este mai involuată, că moldovenii sunt mai înapoiați, deci fals complet. Aici, în Iași, deci în bazelor Iașului, populația era practic cu un profil criminogen, deci am arătat, se duceau 20 de milioane de dolari pe lună, pentru că armata lui Pol Pot pe lună consuma asta, nu pe an, și chinezii dădeau pe lună 5 milioane, deci sunt multe falsuri în Wikipedia, intenționate sau mai puțin intenționate. Asta se întâmpla aici, deci să luau banii de la gura ieșenilor cu știrea directorilor, în mare tacit se știa în populație. Populația însă era cumva dusă așa cu pluta, populația în Iași provine din niște triburi dacice foarte negative, cu gene foarte rele, credea că asta e ceva mare, că asta înseamnă să influențezi istoria, și Ion Iliescu spunea asta, că asta înseamnă să joci un rol important. Când îi se mai spunea, domn, lasă ajutorul ăsta pentru Pol Pot. Deci, și lui Nicolae Ceaușescu i s-a spus asta, și lui Iliescu, cât era aici prim secretar, să lese ajutorul pentru Pol Pot, nu l-au lăsat și lui Manciuc, ci era în mintea lor, am arătat că ei provineau din bandele lui Lazar Kaganuci. Lui Lazar Kaganuci, Nicolae Ceaușescu la prima mână, Manciuc tot cam la prima mână și Ion Iliescu, să spunem, tot la prima mână, dacă nu punem la a doua mână. Deci să joci un rol important, chiar negativ, spunea Ion Iliescu în ședințele acelea secrete, dar care până la urmă tot ajungeau pe la directorii de fabrici. Ce înseamnă 20 de dolari pe lună? Ceva colosal, uitați-vă cum arată Iașul, deci pângărât blocurile sunt mucede, nu s-au construit temeinic, să spunem, conform unor stasuri tehnice extrem de bune, s-a întârziat, lumea practic își dădea pâinea de la gură pentru a hrăni aici comuniștii lui Pol Pot, ce făceau marile puteri coloniale atunci, deci era și Rusia, noi puteam totuși cădea în spațiul acesta rusesc, cu toate că ei spuneau că sunt independenți, vreau să bage România într-un fel de cracatau din ăsta uriaș, adică la scara istoriei să vadă că România a generat comunismul lui Pol Pot. Deci Rusia știa, până la urmă să știa asta, China știa și ea, dar acolo s-a anticipat că acești comuniști vor face atâtea și atâtea masacre și vor fi așa de bine mediatizate, încât când se va termina comunismul, să știa că se termină, toată vina va cădea pe România. Spunea, păi, da, așa o să judece, Ceaușescu a acționat el, deci era șef de stat, Ion Iliescu a acționat el, Ioan Manciuc a acționat el din inițiativa lui, alții nu le-ar fi dat banii, să spunem, din China nu ar fi luat mai mulți bani, din Rusia nu ar fi luat mai mulți bani. Acești oameni ce mai spuneau, deci Ion Iliescu, Nicolae Ceaușescu, spuneau că oricum acești oameni ar fi găsit ajutor.
oricum, deci ar fi găsit ajutor în Cuba, ar fi găsit ajutor în RDG, în Bulgaria, totuși s-a văzut că ei au căutat în multe locuri și numai aici au găsit ajutor. Am arătat încă o dată aici, practic, comuniștii nu au construit industria țării, ei au reprimat-o. Au reprimat-o în fabrici, persoane, să spunem, bine dirijate de la Comitetul Județean de Partid, își băteau joc de ingineri. Își băteau joc de ingineri ca să nu facă piese bune prin școli. Deci tot de la Comitetul Județean de Partid, elevii deraiați mental își băteau joc de profesor. Deci asta era situația, populația, să spunem, idiotizată, așa cum sunt triburile alea dacice, să spunem, extrem de negative, accepta și, să spunem, râdeau, lumea, mi-aduc aminte foarte bine, în anii 70, râdeau așa cumva sardonic, ca niște tâmpiți, da, noi ieșenii, trebuie să jucăm un rol important. Acesta este rolul important, deci, sprijinirea comunismului în Cambodgia, la cea mai mare parte, deci, a ajutoarelor, și, practic, distrugerea industriei ieșene cu 20 de milioane de dolari pe lună. Practic, făceai o secție din asta la un combinat, o retehnologizare. Deci, numai nenorocire, vedeți, banii, în loc să se ducă în buzunarele românilor, în industria ieșeană, se ducă în buzunarele khmerilor roșii. Aici, deci am arătat cum sabotau, deci sabotajul ăsta industrial făcut de comuniști în timpul comunismului, în Iași. Bineînțeles, când s-a ajuns la 60 de milioane, era din toată țara, se lua de la industria românească, care trebuia retehnologizat. Deci asta a făcut aici acest cuplu, mai ales Ioan Manciuc cu Ion Iliescu. Ei au fost împotriva industriei, am arătat și alte ședințe de astea ultrasecrete, că vom face acum un timp, o să fie un maxim așa de evanescență, de revigorare populară, naționalistă, în 64, să spunem 74, când vin eu la putere, deci după 90, o să se ducă dracului. Totul asta spunea Iliescu în perioada asta, 64-74, în ședințele astea ultrasecrete prin zona Iași. Și, într-adevăr, am trăit să o vedem, populația rămâne în continuare îndobitocită cu gene slavi, cu gene foarte slavi, deci puteau de atunci să pună problema altfel.